Albumul lui Maximilian. Ai auzit textele pe care le scriu despre fetele pe care le știu, ce-ai aflat de la altele, mai târziu că sunt pe bune toate. Acum vreau să intru în lumea ta, se poate. Ai auzit textele pe care le scriu despre fetele. Dacă ați văzut și mașina... O știe? A, da. Am fost așa de inspirat și după aici? Nu, că fi al doilea, că am mai postat unul acolo. Băi, dacă îl găsiți al meu. Mi s-a mai furat unul. Mă rog, am eu memoria, clar. Și cine credeai că dacă descurceați luat decât detectorul? Cât ai? Doar 120. Da, aici, da. Cineva de mână, o fi vorba despre Maximilian. Eu zic că da, tu zici, așa e de cămina, trei, fete cu mine. Asta vor băieții răi, ca băieții răi. Asta vor fetele în general, fete cu mine. Asta vor băieții răi, ca băieții răi. Asta vor fetele în general, fete cu mine. Asta vor băieții răi, ca băieții răi. Asta vor fetele în general, fete cu mine. Asta vor băieții răi, ca băieții răi. Asta vor fetele în general. Am agățat într-un grup unde mă duc de obicei cu băieții mei. Totul a început când ochii mei au pus mâna pe tine. Dar aici poți să-i dai ca lumea, pe drumul... Am început totul una alta și nu am realizat. M-a curat noaptea, că a venit dimineața și ne-a dat afară pe amândoi și am plecat. La ce spune și să fac de văd, nu mă pot abține așa că ți-am sunat. Nu mai spus unde, eram la tine jos, de câteva secunde, a continuat. Dacă am plecat să vedem 170 minute la masă afară, și mi-ai spus treaba asta încă de la început, când am cunoscut și mi-am făcut mult. Fete cu mine, asta vor băieții răi, ca băieții răi. Asta vor fetele în general, fete cu mine. Asta vor băieții răi, ca băieții răi. Asta vor fetele în general, fete cu mine. Asta vor băieții răi, ca băieții răi. Păi la dreapta să nu... Da, da. Asta vor băieții răi, ca băieții răi. Asta vor fetele în general. Lași mă aici pe aici, că sunt gropi. varianta.